pentru care în clasa a 12-a la liceu nu se învață și despre cum trebuie un băiat și respectiv o fată să pună mâna pe paharul de vin. Vinul are o istorie milenară, începând cu tradiția biblică, în care se pomenește despre faptul că Noe, debarcând, a pus primul fir de viță de vie, trecând prin mărturii care au o vechime de 8500 de ani despre producția de vin din Iran. În antichitatea greacă, romană, erau acele simpoziumuri, banchete, la care vinul era un partener nelipsit. Se discutau chestiuni de filozofie, de poezie, de sensul vieții. Interesant, ei nu puteau să-l bea decât cu apă. Vinul în stare pură era rezervat zeilor. La egipteni, vinul era rezervat faraonilor și înalților demnitari, iar degustarea avea un caracter ritual. Unde mai punem că la creștini vinul este chiar sângele Mântuitorului, iar în cadrul liturghiei el devine împărtășanie. Să nu uităm nunta din Cana Galilei. Ce-ar fi fost ea fără miracolul transformării apei în vin? Acum pe undeva asistăm la un miracol invers, la un fel de antimiracol. Vinul se transformă în apă, în sensul că el și-a pierdut caracterul sacru. Cătălin Păduraru, atunci când pune mâna pe condei și scrie despre vin, încearcă cel puțin să-l readucă în spațiul cultural. Lucrul cel mai frumos care mi s-ar putea întâmpla ar fi să nu trebuiască să vând vin, ci doar să scriu despre vin și din asta să primesc bani. Ce înseamnă banii pentru tine? Un fel de a-mi cumpăra libertatea. E o întrebare grea pentru că sunt într-un raport ciudat cu banii. Am nevoie de ei, sunt un mijloc ca să-mi ating un scop, dar scopul este total detașat de bani. Adică pentru pescuitul meu, pentru statul cu familia, pentru bucuratul de natură, nu mi-ar trebui foarte mulți bani. În schimb, societatea este astfel construită încât să nu poți scăpa fără să îi ai. Eu te duc așa că tu iubești prea mult vinul ca să fi făcut din el doar o afacere. Păi, dacă făceam din vin o afacere, nu rămâneam pe zona de nișă. Mă duceam pe zona largă, iubită de toată populația țării și vindeam orice fel de vin în ideea de a face bani din asta. Asta înseamnă că ai acceptat la un moment dat mai puțin bani. Evident. Încerc atunci să păstrez o relație prietenoasă cu banul. Nu trebuie să-l speriem, să-l aruncăm, dar nici nu o să alerg după el doar pentru a-l prinde. Am avut senzația că tu ai renunțat la a tranzacționa vinul obișnuit, vinul mediu, pentru a te limita la cel cu circuit mai select. Cel mai greu mi este când opun opțiunea asta mea, când o opun presiunii pe care societatea o face și asupra colaboratorilor mei. Sigur că și ei se uită împrejur, sigur că și ei văd că oameni care vând vinuri ieftine beau vinuri mai scumpe. E greu, e complicat. Mulți dintre ei, în schimb, au înțeles. E aproape ca o misiune. Văd în spatele tău, accidental, în timp ce stăteam de vorbă cu tine, și mai exact într-un raft care este cu glazvan, deci care stă închis, un cotor consistent pe care citesc Enciclopedie de filozofie și științe umane. Și obiectul imediat învecinat este încărcătorul de telefon. Să deduc că sunt cele două obiecte, cu unul îți încarci telefonul, cu celălalt te încarci pentru ce faci tu. Nu, stă după geamul acesta pentru că cartea inhibă. Și așa biblioteca în sine, cea de specialitate, creează o oarecare barieră, iar eu aici sunt nu pe post de filozof, nu pe post de scriitor, aici este un birou de administrație. Ceea ce deduc este în orice caz că vinul se află într-un raport esențial cu umanismul. Umanismul, clar. Acel in vino veritas e luat subțire, e luat în partea de glumă, ca justificare pentru cei care beau un pahar în plus. Nu e vorba de exces aici. E vorba de picătura aceea necesară care te transpune într-o altă stare. Îți relevă realități pe care nici măcar nu le intuiai. Nu întâmplător este sângele Domnului. Omul care aduce vinul mai aproape de sufletul românilor
care recuperează ritualul acestuia într-un oraș care și-a pierdut bucuria de a trăi, a plătit un preț atunci când a renunțat la visul de a ajunge star de cinema. Dar se pare că socoteala finală nu s-a încheiat. Își dă seama acum că trebuie să plătească din nou. Iubește prea mult semnificațiile acestei licori ca să se limiteze la comercial. Pentru el vinul este mai mult decât o băutură, are un sens sacru și cultural. Trebuie să transmită asta celor care uită. Are însă nevoie de timp. Este dispus să plătească oricât pentru a-și termina doctoratul și pentru a scrie despre dragostea vieții sale, vinul. Sunt recunoscător vinului pentru șansa asta și pot să pun în balanță și să mă gândesc dacă în lumea de astăzi aș fi făcut film, dacă aș fi avut parte de aceeași bucurie. Da, dar ai fi fost mai cunoscut, poate. Da, se poate, am preferat să fiu mai bucuros. Trăim într-o lume în care popularitatea contează enorm. Da. Tu pe undeva ai renunțat la popularitate, renunțând la actorie. Ăsta e un preț ameritat? Da, e un preț pe care l-am plătit, pe care l accept ca fiind onest, în favoarea vieții. Ce crezi tu? Contează mai mult popularitatea sau viața? Dacă lucrurile stau așa cum zice Cătălin Păduraru, înseamnă că avem de ales între doi termeni, viața sau celebritatea. Ce ciudat! Pentru că pentru mulți români, viața înseamnă a asista ca spectatori la jocul celor celebri. Viața însăși se confundă uneori cu celebritatea. Nu așa? Degeaba există dacă nu atragi suficient de mult atenția asupra ta. E cumva absurd că tot repetăm cum am trăit noi dacă am trăit bine. Proiecția între viitor, ce am face dacă și trecut, nostalgie, ce bine era. E un fel de a aștepta să ne facă cineva eventual un film, să ne distribuie într-un film, să ne pună în valoare și să fim strălucitori pe ecran. Și tot exercițiul ăsta de imaginație se petrece cu subiectul nostru, omul stând în scaun și nefăcând nimic, și la momentul decontului, pentru că nu avem nemurirea la dispoziție, s-ar putea să constatăm că am plătit un bilet de cinema foarte scump. Despre Cătălin, ce aș mai putea adăuga? N-a vrut să fie nici actor, însă nici nu a acceptat să rămână doar un simplu spectator. Apropo de prețul plătit, mi-a spus Cătălin la un moment dat ceva frumos. Noi românii plătim pentru lucruri pe care nu trebuia să ni le dorim. Sună adânc, măcar de-am înțelege asta până nu e prea târziu. Și atunci să zicem că a meritat plata. Vom ști să trăim altfel.